Salut și bine v-am regăsit la un nou vlog pe canal. Astăzi sunt singur, că vărul meu a plecat la el acasă și o să jucăm tot Brawl. Până scrieți voi în comentarii ce jocuri să mai jucăm. Jucăm cu primul, ca să facem quest, e 500. Și ați văzut că și-a băgat Brawler, nu? Lola. Uitați. Unde e Lola? Uitați-o. Hai vedem cum tragem și cu ce. Mamă, cât în depărtare. Bă, să știm că e bine. Hai de mult. Opa. Mamă. Perfect. Foarte tare. E foarte, foarte tare. N-ai ce să zicem. Așa că, da, să jucăm. Suntem lângă un Daryl. De data asta o să aleg eu câte like-uri să facem. Dacă vă rog, facem 20 de like-uri. Nu. Mamă, bă, nu cred. Am crezut că l-am omorât. Lăsați că și lumea. E data asta acum. Locul 1. Dacă vreți mai poste și videoclipuri cu Minecraft, mă scrieți în comentarii ce să postez și eu postez. Era să nu văd. Hei, e cult. Fiți atenți, mă, ce de era cult. L-am rupt. În bucăți. Bun. Tot așa să țin numai locul 1. Ei, dacă mă bag în mijloc. M-am dus. Nu. Dacă mă omoră, facem urât. Atenți că nu mă rog pe Barley. Nu cred. Nu mă rog Barley. Nu. Locul 4. E bun, plus 6. Dacă vreți să jucăm așa noi, scrieți de în comentarii. Să scrieți comentarii ce vreți, eu vă răspund, vă dau o inimă la comentarii. Și cine are cont de TikTok, să scrie contul lui de TikTok. Dacă vrea, nu e obligat. Bun. Bun, am crezut că scapă. Și acum să căutăm pe mine. Șmecheră e. E cam șmecheră. Ultima ta e. Ai, nu nimic. Era clar. Nu știi.
Nu-i merit. Eu. Aoleu. Ce crezi tu că-ți merg cu mine tu? Hop, te-am spart. Mă, trebuie să-ți dai pusul. Hai, dați acolo în forță, dați like, să facem 20 de like-uri. Era să zic 50 de mii de like-uri, aș vrea eu. Am dat-o. Scrieți în comentarii câți brawluri aveți. Și dacă aveți legendară, ceva, cromatică. Dăm te plugin aici într-una. Ca să facem mai mulți trofee, cu toate că mai fac minus. Haide, mă, hai. Nu, mamă, cum am scăpat. La limită, exact la limită. Am scăpat eu. Hei, opa. Ce ai făcut, nemicule? Nu. Aoleu. Are ceva cu mine asta. Văzut eu. Dar pe ea și eu pe atunci. Nu cred. Bun, cam atât a fost și cu acest vlog. Pentru că am treabă. Mă duc să-mi fac și temele. Și cam atât a fost cu acest vlog. Ne vedem vlogul viitor. Ciao!